Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou joculeț pe canal. Eu sunt Mario și astăzi ne jucăm oarece Clash Royale. Boom! Bine, n-am astea frigetul, clan chest-ul. Bine, clan chest-ul mai trebuie să am de făcut. Și la silver chest. Da, pentru că eu sunt deja. Deci, uitați-vă, sunt arena 2 și am level ăsta level 6. Mamă, ce faină e arena 4, abia aștept. Arena 5, nu prea-mi place. Ok, haidem să jucăm un meci. Zic. Ce să băgăm? Îl aștept pe el să ce bagă. Nu bagă nimic? Bagă eu pe Dragonul. Să vedem dacă acum repostează. Hai că băgăm prințul dacă tu nu bagă nimic eu. Acum pot aștepta. Deja i-am dispus unul. Pare. Dăm și un farbo ca să ne vină bine. De distrugeam ăla cu mine pe că eram cel mai tare. Bum, de ce ai mort? Păi nu mai am ce să dau. Am picat cu cineva foarte mult. Simplu. Oh, shit, am dat racheta pe spate. Da. Da, baby, trec cu mult. În rest nu mai dau nimic. Hai să stăm să ne uităm cum câștig. Uite așa asta. E finish pentru mine. Gata, tata. Nu știu cum am câștigat meciul ăsta. O, 3 la clan chest. Hai că deschidem clan chest-ul. Așa. Bine că asta nu fac. Așa. Așa, clan chest-ul. 209 pănut. Bun. 6 gemuri. Minion. 4 knight. 18 goblin și goblin hat. Hai să-i dau ăsta. Să-i dau upgrade la goblin hat. Nu merită, nu? La 8 de asta. Silver cei 24 de bănuți. Un speed goblins. Un bomber și 2 skeletoni. Păi acesta este decul meu 1, 2 și 3. Nu mă joc cel mai mult pe 1. Să dăm la ceva request. Hai la bombă. Așa, aici cineva a intrat. Ia să vedem. Ia și încă cineva. Cred că Denis. Ia să vedem dacă intră. Nu, e un meci. Nu mă îmbrac atunci. Hai să ne mai jucăm un meci. Bag mini pe cam. Și minionii. Praf mi-a făcut. Și un fireball. Miau. Dai că knight-ul. Oh, shit. Baby Dragon contra Baby Dragon. Dai. Că deja am rupt. De fapt, Baby Dragon nu e ceva.
Dacă ăsta vine cu mine pe acolo, bag prințul, ce dracu. Du-te, prințe. De distrugă la mă. Hai, dau o rachetă și deja praf. Ați văzut? Hai că dau un like tingle ăsta, fii atent. Praf. Gata, deja e praf. A, dar vine că n-ai. Și eu mai folosesc câteodată că n-ai tu, că nu mai bag în deck. Da. Nu pe folosesc. Păi, dar vine cu Baby Dragon și trebuie să... Nu Baby Dragon, cu ceva. Baby Dragon. Așa. Oh, shit, vine. A, băgam mâine. Oricum ăsta nu are balonul. Dacă ăștia se pun cu mine, e balonul ăsta. Gata, balonul. Și ce crede că îmi face mie mușchetară? Nu, ia de aici. Nu. Bag minuni și bag prinsul. Așa. Știu că... Hai că dau rachetă și praf. Ce trebuie? Ce să mai zic? Praf. Hai că mai dau un fireball și gata. Gata că dăm. Nu i-am luat și cel mai mare, dar i-am luat măcar ceva din el. Silver chest, iarăși urez. Silver chest-ul, silver. Este din la șapte. Nu să-mi iau, că n-am destui bani. Haide. Mai jucăm un meci. Hai că mai jucăm un... Ce? Arena 3. Și eu încă n-am 800 de trofei. În fine. A venit prințul. Ce faci, mine? Dar pe ăsta nu mine. Însă, deja nu distruge. Lasă, nu distruge. Mă, că vreau rachetă. Haide. Îi fac și profit. Ba nu fac. Ok. Bine că scheleton nu vine aici. Cred că meciul ăsta mi-a bătut. Da, mi-a bătut. Nu spune 2%, serios. Prințul. Și își prinde și bucăt. Ce-mi de aici, că mi-a bătaie. Nu, gata, mi-a bătaie și bucăt. În viteză, bagă-mi. Bă, gama. Gata, am luat și unul. Uite acolo. Bun, fii atent.
Îmi dă 20 de metri. Hai cu balonul. Prințul trec. Arată cum mă ducă și prințul. Ce mă? Asta cred că se ține așa. Din 2 de 3. Du-te, baby, trec. Nu stac, mă bag. Gata. Nu la puteam, deci. Acum asta a fost episodul de Clash Royale. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un comment, un share și un subscribe. Eu am fost Marius și ne vedem data viitoare. Pa, pa!